natural Ria Formosa. O să mergem să vizităm și insulele din care este el format și o să fie frumos. Haideți cu noi! Wow, parcarea pentru o singură zi aici, pentru the whole day, e 8,40 € pe zi. Mi se pare scump. Bine, suntem în sezon, dar oricum scump. Și în caz că vă gândeați să nu plătiți, este deja un polițist aici care lucrează cu nenea de la parcare și dă amenzi pe bandă rulantă pentru cei care n-au un jump ticket-ul sau pentru cei care au un jump ticket-ul, dar este expirat. Deci, dacă veniți în Faro, plătiți-vă parcare. Foi também considerada uma das 7 maravilhas naturais de Portugal. Prima noastră oprire la insula Ptie, Isla Deserta, așa o numesc ei, și pe insula asta locuiește un singur om, care, ce să vezi, mai este și căsătorit. Soția lui locuiește în Faro. Faro e undeva acolo, departe. Și omul locuiește aici pe insulă. Ce am aflat despre Ria Formosa de la ghidul nostru Jose, foarte drăguț omul, este că Ria Formosa e un parc natural, este o lagună înconjurată de insule ca aceasta, făcute din nisip, sunt naturale și protejează laguna. Protejează laguna de ocean și protejează și toate speciile de păsări și de pești și toată vegetația care crește aici. Este cu adevărat o minune a naturii, una din minunile Portugaliei, așa se referă ei când vorbesc despre Ria Formosa. Este superb aici. Dacă ajungeți în Faro, trebuie neapărat să vizitați acest parc natural. Este superb. Noi am mai fost odată, l-am vizitat în martie, când am venit anul acesta, dar era perioada aceea când în toată Europa era viscol. Aici erau 15 grade. Singurul loc din Europa unde aici doar ploua ușor, iar în rest era acel viscol și toată Europa era sub zăpezi. Deci un loc minunat. Și insula are și o plajă amenajată, e superbă. Poți să vii cu taxiul până aici și să petreci o zi întreagă pe insulă. Și am ajuns și la a doua oprire, după ce era să pierdem barca. Pur și simplu a plecat barca fără noi, bine că ne-am văzut de pe mal. Și a doua noastră oprire este pe insula Culatra, foarte aproape de insula pe care nu locuiește nimeni, Isla Deserta. Și aici despre Culatra am aflat noi o poveste interesantă când am venit data trecută în martie, cum că aici au toți cei care stau în Faro o casă de vacanțe. Și pentru că insula asta e locuită de foarte mulți ani, 100 de ani, ceva de genul ăsta, toți pescarii care și-au construit aici case nu au autorizație de construcție, iar cei care au venit după aceea și-au construit și-au făcut autorizație de construcție și după aceea au dat o lege, cei de aici, să dărâme toate casele care nu au autorizație de construcție, evident ca să aibă loc cei de acum să-și facă alte și alte case. Și pescarii de aici, bineînțeles că protestează și au probleme. Deci așa că nu numai în România se întâmplă lucruri nasoale sau incorrecte. Oricum, insula Culatra este foarte frumoasă, de-abia aștept să văd cum se vede oceanul de aici.
Suntem în Culatra, la un beach bar, ați văzut ce poze, ce peisaje frumoase. Pur și simplu, locurile astea mi se par așa unspoiled. Dacă ajungeți în Faro, trebuie neapărat să faceți turul insulelor. Via Formosa și piața de aici și insulele de aici sunt superbe. Era să pierdem barca, nu știu cum trece timpul aici, lângă mare, lângă ocean, dar pur și simplu pierzi noțiunea timpului, 20 de minute, jumătate de oră, o oră trec, parcă ar fi 5 minute acasă. Și ce să vă spun, oamenii se distrează, încă este vară, suntem pe 10-11 septembrie, ceva genul ăsta și aici e vara întoi, e foarte, foarte cald. Oamenii sunt la plajă, sunt extrem de relaxați, aici nimic nu se întâmplă rapid, decât barca. Era să plece să ne lase pe insulă, dar în afară de serviciile astea stricte, aici totul este extrem de relaxat. Oamenii fac poze, se bazează foarte mult pe turist, sunt niște prețuri aici pentru turiști extrem de mari, în locurile turistice prețurile sunt mari, uneori chiar mai mari decât în București, comparativ cu terasele de fițe din București, dar aici nu e nicio fiță altceva decât faptul că stai și vezi oceanul, ceea ce poate fi câteodată mult mai bine decât să stai să vezi blocurile din București.